Spune-mi ce ți amintești din ziua de 30 până să mergi la concert. Ce ai făcut? Este simplu. În ziua de 30 dimineață m-am dus la servici. În ziua respectivă am așteptat nerăbdător să ajung la concert, pentru că acest concert îl aveam în vedere de vreo 3-4 săptămâni, aproape o lună eram pregătit pentru concertul ăsta, pentru că îi promisesem colegii și prietenei mele, Teo, care a și murit în Clubul Colectiv, că nu voi lipsi de la acest concert. Iar în ziua respectivă, pe 30, am încercat pe ultima 100 de metri să conving cât mai mulți prieteni de-ai mei, prieteni, colegi, familie, adică fratele meu, soția mea, să conving cât mai mulți să vină la acel concert. Pentru că știam că o să fie ceva de excepție în sensul bun al cuvântului. Trupa suna și sună în continuare pe acel disc extraordinar. Asta este lucru care m-a atras de prima dată, profesionalismul și sound-ul occidental. Și atunci aveam mari așteptări de la acel concert de pe 30. Bonus, faptul că eu reușisem să fac împreună cu Teo, cu colega mea și prietena mea, acel ultim interviu cu Goodbye to Gravity. Și atunci aveam multe motive ca să nu lipsesc de la concert. S-a terminat ziua de muncă, m-am dus acasă, mi-am lăsat rucsacul și am luat legătura cu Cătălin, cu prietenul meu vechi, el fiind singurul care a răspuns pozitiv la chemările mele. Restul, fiecare a avut câte o problemă de rezolvat în ziua aia. Unul era plecat din București, unul n-avea cu cine să-și lase copiii și tot felul de motive de genul ăsta. M-am întâlnit cu Cătălin undeva la metrou la Timpuri Noi și am plecat împreună pe scuterul lui spre concert, spre Clubul Colectiv. Mai fusese în colectiv până atunci? Nu mai fusese în colectiv. Nu știam pe unde intrare, pe unde ieșirea. Știa în schimb Cătălin. Ce s-a întâmplat în seara aia? Unde erai distanță față de scenă? Am încercat să-mi găsesc un loc cât mai aproape de scenă, pentru că așa îmi place mie, să fiu cât mai aproape de instrumentiști, de muzică, să aud cât mai tare muzica. Asta îmi place mie foarte mult. Asta odată, și doi la mână, mie îmi convine când sunt mai în fața scenei, pentru că de obicei lumea se ferește de sunetul acela puternic al difuzoarelor, însă pe mine nu mă deranjează, o oră, două pot să rezist. Și atunci m-am dus undeva în dreapta, cum te uiți la scenă, ceva de genul ăsta. Am stat undeva la unul dintre cei doi stâlpi. Era un stâlp în stânga și unul în dreapta și acolo am stat eu, de vorbă cu Cătălin. Am văzut-o pe Teo, că era acolo, făcea fotografii, am făcut cu mâna, cu gândul că după ce se termină concertul o să stăm mai mult de vorbă. Ea era acolo și în calitate de prieten, pentru că se cunoștea extrem de bine cu membrii trupei Goodbye to Gravity, dar îi și ajuta în același timp, făcea fotografii pentru lansarea albumului. Și atunci m-am gândit, o las, își face treaba, eu îmi văd de concert și după aceea vorbim. Și n-am mai apucat să vorbesc cu ea. Știu că atunci când au sărit scânteile pe stâlp și a luat foc, ai scos telefonul să filmezi. Ce s-a întâmplat pe urmă? Da, am văzut acele scântei, că eram aproape și am văzut tot ce s-a întâmplat. Am văzut surpriza de pe fața membrilor Goodbye to Gravity. Unul dintre ei chiar a spus, așa ceva nu aveam în program, încercând să explice flacăra care începea să se aprindă tot mai mult pe stâlp. A luat chiar și o sticlă de bere și a încercat să stingă cu ea, și atunci când am văzut că a dat cu berea pe stâlp și că focul nu se stinge, m-am gândit că este o știre faptul că într-un club cu atâția oameni a izbucnit un incendiu. Eu fiind jurnalist ca și voi. Și atunci mi-am scos telefonul să filmez scena, gândindu-mă că nu are ce să se întâmple rău, este un simplu foc. Și așa era la început. O simplă flacără, obișnuită, normală. Și că după ce se va stinge, sau dacă nu se stinge, o să ies frumos, în liniște, pe ieșire, la fel ca toți ceilalți. Și într-adevăr, mulți dintre cei care erau acolo în Clubul Colectiv au gândit ca mine, pentru că nu a existat panică.
Panica s-a instalat abia după ce s-a stins lumina, după ce s-a oprit curentul și după ce tavanul a luat foc în câteva secunde. Foarte rapid, atunci când am văzut că tavanul are o limbă de foc și am auzit și apelul, îndemnul prietenului meu Cătălin, care mi-a zis: Mumu, hai, ieși și afară acum. Atunci m-a distras de la ceea ce făceam, de la filmare, și mergând cu telefonul în mână, pentru că nu am oprit filmarea, m-am îndreptat spre ieșire. Când am ajuns acolo, în acel container, lumea deja era adunată, am văzut că nu pot să ies, m-am oprit practic într-un dop uman. Eu fiind printre ultimii acolo, mi-am dat seama că situația e mai complicată decât am crezut eu inițial și că totul se îngroașă gluma. Din spate am simțit că vine o căldură foarte puternică, fum, deja a început să apară fum și s-a stins lumina. În momentul în care s-a stins lumina, atunci au fost cele mai grele momente pe care le-am trăit în acea seară, pentru că brusc s-a instalat panica și eu am fost cuprins de panică și eu m-am speriat atunci. Oricât de calm am fost până în momentul ăla și de liniștit, atunci când s-a stins lumina și mi-am dat seama că nu pot să mai înaintez, că sunt prins până la mijloc într-o mare de corpuri umane și că cei din stânga și din dreapta mea și din față urlă după mama, după tata, că plâng, că se vaită, că sunt răniți, că mor acolo lângă mine, atunci am zis, gata, nu mai ies de aici viu. Foarte rău a fost faptul că la un moment dat, nu știu, încerc să-mi dau seama ce a fost mai întâi, dacă fumul sau flacăra, dar mi-e greu să spun în momentul ăsta. Cert este că am avut parte de un fum foarte puternic și nu puteam să respir și n-aveai ce să faci, pentru că eram și prins în toate părțile, în stânga, în dreapta, în spate de oameni. Nu puteam să mă acopăr gura și nasul cu nimic. Și în același timp a fost acea pală de foc, explozie, nu știu ce a fost. Atunci când ușa deschisă a dat drumul oxigenului care în contact cu focul a produs acea flamă. Iar acea pală de foc a venit de undeva din spate sau de sus și mi-a ars scalpul, capul, partea de sus, umerii, spatele și mâna dreaptă cel mai mult, pentru că eram cumva cu telefonul așa în mână. S-a petrecut totul atât de rapid încât nici nu m-am mai gândit că trebuie să opresc înregistrarea. Deja îmi făceam probleme cum o să ies cu viață și uitasem că am un telefon în mână. Și atunci când a venit pala aia de foc, mi-a ars cu tot cu telefon și eu țin foarte mult la telefon și la gadgeturi în general. Sunt pasionat de așa ceva și țin minte că atunci când mi-a luat foc mâna, m-am gândit cu groază, zic, telefonul meu, zic, ce fac, îmi pierd telefonul aici. Și am dat drumul forțat de durere și de foc, i-am dat drumul la telefon și mă gândeam, zic, ia uite, mă, zic, telefonul meu. Asta a fost un gând aiurea în momentul ăla, în loc să mă gândesc la altceva, asta mi-a trecut prin cap. Și după ce am văzut că nu pot să mă mișc, că nu pot să respir, că mă arde, am spus că acolo mor, m-am împăcat cu gândul câteva momente că asta e, a venit momentul să mor. Însă am avut norocul să simt că îmi pot mișca piciorul drept și asta mi-a dat speranță că pot să ies de acolo. Și când am simțit că pot să mișc piciorul, atunci am început să lupt, să mă zbat, să trag cât mai mult, să ies din menghina aceea umană. Și am reușit, forțându-mă, să fac treaba asta, să scot un picior desculț în halul ăsta de strâns era și l-am scos fără Adidas și după ce am scos piciorul drept, am reușit să scot și pe celălalt și m-am târât efectiv, m-am urcat pe toți ce era acolo, că nu vedeam nimic.
undeva spre înainte, pentru că nu știam unde e ieșirea. Mă duceam din instinct înainte, atât. Și au reușit prin urlete și țipete și plânsetele celor care erau lângă mine, copii, fete. Am reușit să ajung undeva spre ieșire, pentru că am simțit aerul curat care intra și în tot fumul ăla simțeai orice firicel de aer, îl simțeai. Și am simțit că sunt aproape de ieșire și am auzit niște zgomote de afară, erau salvatorii. Și cineva a reușit să mă prindă de o mână și să mă tragă afară. Așa am ieșit de acolo. Îți mai amintești ce a urmat pe urmă la spital? Și în drum Îmi spre spital? amintesc doar o parte, pentru că după ce am ieșit din acel iad, eram încă sub șoc, însă eu nu-mi dădeam seama. Aveam multă adrenalină în mine și la fel cum vezi și în filme, așa se și întâmplă. Adică, cu toate că aveam răni grave pe mine, eu nu simțeam niciun pic de durere, absolut nimic. Mă simțeam în stare să merg pe jos până acasă, care înseamnă mulți kilometri. Și cu acest gând în cap, am încercat să găsesc pe cineva care să-mi cheme un taxi, pentru că eu știam că mi-am lăsat telefonul ars în club și nu aveam cum să chem un taxi. Și atunci am găsit pe cineva din piațeta aceea, nu știu cine, nu-l cunosc, pe care l-am rugat să mă ajute să găsesc un taxi. Respectivul a văzut în ce stare sunt, că sunt rău ars. Mi-a spus că trebuie să ajung la ambulanță. Eu am refuzat, i-am zis, dacă nu vrei să mă ajuți, bine, mă descurc singur. Și dacă a văzut că sunt căpos, a zis, ok, te duc la un taxi, vino cu mine. Și m-a dus și m-a aruncat într-o ambulanță, într-o salvare. Efectiv, m-a împins înăuntru. Acolo, un cadru medical a pus pe mine o folie din aceea specială pentru arși. Iar asta e tot ce mi-aduc aminte. După aceea, nu mai știu ce s-a întâmplat. Te-ai trezit unde? M-am trezit în Israel, într-unul dintre cele mai mari spitale din regiune, la Tel HaShomer, centru medical, după aproximativ o lună. Să zic că am deschis ochii pe la sfârșitul lunii noiembrie, începutul lui decembrie, am început să fiu conștient de locul unde sunt. Până atunci am mai deschis ochii, însă chiar dacă din când în când comunicam cu soția sau cu altcineva, nu eram conștient 100%, pentru că eram sub un tratament puternic. Aveam două bacterii pe care le-am adus cu mine din România, din București, și din cauza acestor infecții, medicii s-au luptat foarte greu să mă repună pe picioare. Am avut căile respiratorii arse, aproximativ 35% din suprafața corpului arsă, și din acest motiv medicii m-au pus într-o comă indusă ca să poată să controleze toate aceste dureri pe care le aveam și ca să mă trateze, să-mi facă transplanturile, grefele și așa mai departe. Deci, conștient, eu am fost abia la începutul lui decembrie. Ți s-a povestit ce ți s-a întâmplat în urmă, cum ți-ai reconstruit Mi s-a traseul? povestit, dar treptat. Oana a fost soția mea, cea care a stat lângă mine non-stop, începând cu acea noapte, a venit la colectiv și ea trebuia să vină la concert în acea seară, însă a ținut locul cuiva la servici. Așa a scăpat. Și din acea noapte, de când am fost dus la spitalul Bagdazar, până când am fost externat din Israel, a stat lângă mine și a contat foarte mult, pentru că ea a trebuit să ia niște decizii vitale pentru mine. De exemplu, să decidă dacă își asumă riscul transferului în străinătate, pentru că medicii au spus riscul este 50-50. Poate să fie bine, poate să fie rău, ce alegi? Și din fericire a ales să fiu transferat în Israel. Am fost, cred, că a doua persoană care a plecat din țară, prima a fost Teo Săraca, care a și murit.
Iar eu am fost a doua persoană care a plecat și a contat foarte mult treaba asta în procesul meu de vindecare. Pentru că acolo, în Israel, este cu totul și cu totul o altă lume medicală. Este totul schimbat. Începând cu comportamentul medicilor și terminând cu dotarea tehnică medicală acolo. Medicii acolo, lăsând la o parte faptul că mulți dintre ei sunt români, deci, da, sunt medici români care sunt buni profesioniști, dar care muncesc în Israel, pentru că acolo au mai multe condiții, salarii mai bune și așa mai departe. Atunci când am deschis ochii și am fost cât de cât conștient, am avut impresia efectiv că sunt într-un film SF, eu fiind pasionat și de filme. Și chestia asta chiar m-a influențat, pentru că în perioada când am fost în acea comă și eram semi-conștient, mai deschideam ochii, iar mai cădeam în comă, am avut niște coșmaruri foarte, nu știu cum să le explic, au fost atât de groaznice și de ciudate, parcă din filmele SF. De-aia am spus, de-aia am pomenit de faptul că sunt pasionat, pentru că a fost o... Nu pot să le povestesc în halul ăsta de SF, au fost, nu știu să le explic efectiv. Și atunci când am deschis ochii și am văzut unde sunt, zic, măi, Oana, ce-i aparatul ăla? Eram pe un pat care avea computer. Deci patul ăla era atât de inteligent încât se întorcea singur în funcție de greutatea mea pe o parte sau pe alta, pentru că este știut faptul că mari arși, atunci când sunt afectați pe o parte sau pe alta, ei nu au posibilitatea să poată să se întoarcă pe o parte sau pe alta și le e greu, și chestia asta o face patul acolo, în halul ăsta de avansat sunt. Nu mai zic de toate acele aparate care le spuneau medicilor orice detaliu despre mine, fără ca ei să fie cu mine în acea rezervă. Ei vedeau totul de afară pe niște monitoare în funcție de ce semnale primeau. Becul roșu are tensiune nu știu cât, becul albastru are febră, becul nu știu care. Totul tehnologie de ultimă oră. Totul foarte curat. Totul bine pus la punct. De fiecare dată, la absolut orice intervenție care se făcea în cazul meu, mi se explica ce se întâmplă. Îți dau această pastilă care se numește X, care are drept scop Y. Îți iau tensiunea la ora asta, asta, asta și următoarea. Adică tu, ca și pacient, trebuie să știi ce se întâmplă cu tine și de ce face medicul treaba aia cu tine. Ceea ce în România nu prea se întâmplă așa ceva. Nu mai spun de condițiile de izolare care trebuie respectate în cazul marilor arși, care în România nu s-au aplicat în spitalele din București. Acele halate de unică folosință. 2 minute dacă intra cineva la mine în salon, își punea tot, mânuși, halat, pe cap, tot, după care le arunca la coș. La noi nu o să vezi niciodată așa ceva. Cum ai aflat numărul victimelor, schimbările care s-au petrecut în societate după, și în politică după incendiu? Le-am aflat treptat. În primul rând, printre primele lucruri pe care le-am aflat nu au fost despre victime, pentru că Oana a vrut să mă menajeze, să nu-mi dea această lovitură psihologică din prima. Și mi-a spus doar la început că au ieșit 10.000 de oameni în stradă și că a căzut guvernul pentru că oamenii au protestat. Bine, dar de ce au protestat? De ce au ieșit atât de mulți? Era ceva care nu se lega la mine în cap. Înțeleg faptul că au ieșit atâția, dar de ce au ieșit? Pentru că nu mi-a spus că au și murit atâția oameni. Și atunci eu nu făceam legătura. Și încet, încet, când am fost în stare să pot să deschid singur un laptop și să tastez, pentru că
mult timp am avut mâinile inflamate și cu dureri foarte mari și mi-era greu. La un moment dat am avut un singur deget funcțional bun pe care puteam să-l folosesc și cu acel deget am reușit să deschid și să intru pe internet și am vrut să văd și eu ce se întâmplă, pentru că bănuiam că s-a întâmplat ceva rău. Și așa am aflat că au murit atâția oameni acolo și atunci a fost un șoc pentru mine. Însă cel mai mare șoc a fost când am aflat de Teo, de prietena mea, că a murit acolo. În ziua aia am fost devastat. Și nu am crezut inițial ce mi-a spus Oana, că au ieșit atâția zeci de mii de oameni și că a căzut un guvern. Am zis că probabil sunt sub influența medicamentelor și că delirez. Asta am crezut eu atunci. Nu puteam să procesez o asemenea informație. Știam foarte bine că guvernul Pontana a refuzat să demisioneze în multe alte situații anterior și atunci nu-mi închipuiam cum a putut acum, de la un incendiu într-un club, să cadă. Eu ieșisem din club, deci nu știam că au murit atâția oameni. După aproximativ 2-3 săptămâni a venit un prieten la mine să mă vadă din București până în Tel Aviv. Atunci a fost, cred că prima dată, după o lună și ceva, când am ieșit și am văzut lumina soarelui în curtea spitalului, în cărucior, pentru că nu puteam nici să merg. Chiar dacă nu aveam nicio rană la picioare, după o lună de imobilizare la pat, corpul uitase în ghilimele să mai folosească picioarele și efectiv aveam dureri la picioare. Deci nu puteam să merg. E bine, și am ieșit în cărucior afară, ținute, și acum și George mi-a spus: ai văzut românii ce au făcut? Cum au ieșit în stradă? Cum au protestat pentru voi? Cum? Și atunci mi-a picat fi să zic. Deci era adevărat ce mi-a zis Oana. Și a fost un lucru incredibil. Mi-am pus să-mi dea poze, să mă uit, să văd. Repet încă, eu nu puteam să folosesc foarte mult laptopul. Am făcut un efort atunci cu un deget să pot să aflu acele informații. După aceea am aflat și de trupă, de băieții din trupă, ce s-a întâmplat. A fost foarte greu. Au fost câteva zile extrem de grele pentru mine, nu fizic, ci psihic. Pentru că mă gândeam foarte mult la ce s-a întâmplat atunci și la cei care au murit acolo și mi-era frică să nu cumva să rămân cu o traumă. Și tocmai de aceea mi-am impus atunci, m-am autoforțat să nu mă feresc de acest subiect și să povestesc oricui, oricând, ce vrea să afle despre treaba asta, mai ales că mi-aduc aminte absolut tot ce s-a întâmplat atunci. A fost ca o măsură de autoapărare, să zic așa, care văd că a funcționat. Timpul protestelor s-a zis, bun, tragem linie și refacem totul, vom respecta reguli, vom lucra ca la carte de acum înainte. Crezi că a rămas spiritul ăsta până acum? Nu cred. Din păcate, părerea mea este că a fost totul o chestiune de moment. A fost acel impact mediatic asupra publicului, informația că au murit în prima fază parcă 32, nu mai știu exact câți au murit atunci, de oameni, un număr foarte mare. Nu se mai întâmplase niciodată în România așa ceva, o tragedie de asemenea proporții. Și să nu uităm faptul că această tragedie venea la scurt timp după un alt mare scandal. Este vorba de scandalul în care a fost implicat Gabriel Oprea, fostul vicepremier, și cu acel polițist nevinovat care a murit la datorie, Bogdan Gigină. Și lumea, exista deja o tensiune în public atunci, în momentul colectiv. Lumea era deja nervoasă că cineva cu funcție înaltă a profitat de acele avantaje și a făcut ceea ce au descoperit procurorii ulterior. Peste asta a venit colectivul, deci a fost picătura care a umplut paharul. Astea au fost condițiile
sociale din acel moment. După aceea, după câteva luni, totul a revenit în ghilimele la normal. Pisici pe Facebook, ieșim la bere, alegem, votăm politicieni cu dosare penale, pentru că au fost alegerile locale, da? În 2016. Și am avut performanța, nu știu dacă s-a mai întâmplat în vreo țară din Europa, în Africa poate, ca un politician cu dosar, cu aflat în cercetare penală, în detenție, să fie ales într-o funcție publică. Deci n-am învățat nimic din colectiv, absolut nimic. A fost valul acela imens atunci de oameni care au ieșit să doneze sânge. Mi s-a povestit, am citit și am văzut imagini după aceea, la câteva luni distanță. Cozi mari. Erau medicii disperați și spuneau, nu mai veniți, că e prea mult, nu avem unde să depozităm sângele. Ei bine, acum medici, aceiași medici plâng după sânge, că nu au sânge. Lumea se mai duce. Pentru că nu mai donez. De ce? A fost atunci. De moment. Nu e bine. S-a revenit la aceeași stare. Ai fost ajutat de colegii tăi din ProTV? De toți, de toată lumea am fost ajutat. Am primit un ajutor incredibil, care a contat enorm la refacerea mea, inclusiv fizică, pentru că aceste răni fizice, dacă tu mental ești dărâmat, nu se vor face bine. Contează foarte mult să te simți, să fii într-o stare pozitivă, să simți că e cineva lângă tine. Și am fost ajutat de absolut toți cei care erau în jurul meu, inclusiv străini. Colegii mei din ProTV m-au ajutat enorm din toate punctele de vedere, cu orice am avut nevoie, inclusiv au fost la mine acasă, la copii care au fost singuri în acea perioadă de sărbători de Crăciun. Prietenii mei, prieteni pe care pe unii nu-i mai văzusem de 10-15 ani, s-au mobilizat și au format așa, ca un fel de grup, și fizic și virtual. Fizic spun pentru că au stat nopți întregi pe holurile de la Spitalul Bagdazar așteptând o veste de la mine, chiar dacă eu eram inconștient acolo. Mulți stăteau acolo și așteptau vești de la mine și încercau să-i ajute pe fratele meu, pe soția mea, pe toți cei din familie. Apoi, după ce am plecat în Israel și am fost mutat, au format pe Facebook un grup unde comunicau și o încurajau pe Oana și îmi trimiteau mesaje. Eu, după ce m-am trezit și am fost conștient și nu puteam să mă mișc, toată ziua nu făceam altceva decât să stau în pat cu acele tuburi înfipte în mine prin care eram hrănit. Și atunci Oana venea lângă mine și cu telefonul sau cu laptopul începea și îmi citea mesajele tuturor, de la colegi, de la prieteni, fiecare își făcea o poză, un selfie, un mesaj video, se filmau singuri și îmi spuneau, Mumu, salut, hai, te așteptăm, uite, sunt la o bere, uite, sunt la un concert, făceau mesaje, au scris bannere pentru mine. Toate treburile astea au contat enorm. Eu stăteam și îi spuneam, Oanei, mai citește-le o dată. Mai zic o dată, chiar dacă le auzisem, era ca un pansament pentru mine. Apoi au fost necunoscuții, străinii, cei care m-au ajutat, care au făcut donații, oameni pe care nu-i cunosc și mi-a spus Oana că au donat pentru mine, pentru viața mea, sânge, bani, medicamente, alimente, tot. Deci oameni pe care nu știu cum îi cheamă. Apoi au fost românii din Israel. Românii din Israel care după ce au auzit la știri că în Tel Aviv au ajuns două persoane, eu și Cătălin Ilnitski, și am pățit ce am pățit în colectiv, au început să vină rând pe rând, câte unul, câte doi, la noi la spital. Ce ai nevoie? Ce-ți trebuie? Cum te simți? Lasă că te faci bine. Venea Crăciunul.
ei, chiar dacă nu sărbătoresc Crăciunul, au venit la mine cu brăduleți, cu globuri. Sunt chestii care m-au impresionat. Până la urmă am ajuns să fim prieteni, devenim prieteni. După ce m-am făcut bine și am putut să mă mișc, am ieșit cu ei prin oraș, am putut să mă plimb cu ei. Am format o legătură foarte strânsă cu, nu cu toți, dar cu unii dintre ei am rămas prieteni. Au venit chiar și m-au vizitat acum la București acasă și ținem legătura în continuare și sper să-i revăd cât de curând. A contat enorm ajutorul lor, al românilor de acolo din Israel. Enorm, foarte mult.